Salutare și bine v-am găsit! Astăzi vom face un video cu standoff și cu verișorul meu. Să-i dăm drumul. Ne băgăm în Vedeți că o să apare peste 30 de minute clip. După ce face el clipul. Dacă 3 clipuri, să sper să susțineți. Pentru că nu da. Dacă vreți să ne susțineți, dați-ne un like și un follow. Da. Și mergeți pe TikTok și căutați-ne. Andrei doar jos în 6 mă cheamă pe mine și pe tine cum mă cheamă? Nu mai știu, căutați bară jos, 30. Dacă vedeți netul ăsta, scuzați netul. Da, nu afară video ăsta. Hai să ne schimbăm. Da. Ne luăm Deagle-ul și M4. O să apară clip peste 30 de minute. Când face clip 30 de minute, cam luat cuțiți. Azi, ca să știți, este un video care jucăm și standoff. Da, 8 belpuri. Bă, ce hecau ăștia! Dacă vă rog, susțineți-ne cu un like și un subscribe. Și la mine. Și la el. Robert Vali, știu, e nume de brâs. Am dreptate. Băi, aproape conduc toată echipa. Haideți să-mi dau 3 kill-uri. Haideți, fraților. Așa repede aici. După meciul ăsta o să ne vedem. Haideți, fraților, să-i rupem. Dacă ați auzit chestiile de pe fundal, ignorați-le și să ne susțineți în continuare cu un like și un subscribe. Să scrieți în comentarii la cine vă uitați voi, la Snic, la Man și Pisica, la cine vă place cel mai mult. Mie, sincer, îmi place să mă uit la Rafael, că este niște clipuri. Care au băgatul preferat? Eu sau Niciunul. Haide, bă, frate, nu se... Uată! Uitați-vă la scor, uitați-vă snap. Este echipa noastră, fraților. După meciul ăsta o să dăm 1-1 noi doi. Sau după mai multe meciuri. Șmecher? Nu mai lăsa până în hostel. Tranquil. Haideți, fraților, că putem. Capul meu de slabă e FBI-ul ăsta. Nu putem să egalăm, da. Putem. Încercăm. Gândiți-vă că ei mai sunt 4, noi suntem 3. Nu vorbi așa. Hai, bă! Hai, bă! Fraților, după meciul ăsta o să avem un opening, un box. Hai, un mini opening cu un box. Nu e măcar un mini, e
vă lăsați. Atâta. Hai, du-te! Mi-a venit pe la spate, ce să zic, frate? Iar s-a venit pe la spate Veta. Bă, Veta. Bă, du-te, bă! Ce să zic? L-a ocupat Fraților, să vedem cât point ne dă sau ne dă nimic, dă încolo de stand-off în puțin ce sunt. Nu sunt 5, votează arena. I-am dat live, nu mai joc cu ăștia. Băi, De-aia, au hack? nu ca hack. Oh, haideți! Stai pic, să mă ridic, am 28 din aia. Zic că nu pot să mă chinuia să facă... Încerc să fac un unboxing de 3 boxuri. Pa! Încerc! Trebuie să strângi 300, 400. Își putinea? Da. Nu? Da. Ia. Bă, fraților, bă, eu nu mai spor mapa asta. Mapa asta mie nu-mi place. Spuneți în comentarii dacă vreți. Spuneți în comentarii dacă vreți. Uite ce... L-are aura. Da, ce-i coaca ăla? Bă, fra, bă, nu mai suport! Așa, fraților. Uitați-mă de pe fundal, ignorați-l. Știu că este net de... Bă, fraților, bă! Nu pot să fac Da, eu pot să pun vaca. Bă, aveam și eu șansa să dau double kill și nu am reușit. Vai, am dat double kill. Wow, am venit pe pula. Eu conduc echipa. Mi-a tras un... Bă, nici bine nu mai stau una și deja m-a omorât. Bă, ce-i ăștia? Ia uite, uite de unde trag. Ia uite. Uite, frate! Mai și fac joc de noi, că eu nu am net. Deja mă enervează, fraților. Spuneți-i voi că... am 100 de litri. Atâta spun. Netul ăsta din nou să te plouă. Spuneți în comentarii dacă și la voi plouă și aveți un net de ăsta. Întrebați pe vornă. Ăsta care face clipul. Am Kill. dacă nu ploua. Le rupeam capul. Uite, bă! Uite, bă! Uite cum îi se mișcă!
secunde ce tipăm, mă. 16 kg-uri. Mă rog, nu trebuie să care red, dar eu ce să am. Dar eu nu. Ia uitați, bă. Uitați și voi ce net am. Ia uitați. Uitați, fraților. Plouă, de ce după fac clip la mine și nu plouă. Băiat acolo. Eu să mă dăm, mă. Fraților, după ce termin acest video, încă mai să vă aștept un alt clip care face cum este, ne jucăm pe PS și asta. Dar nu, vedem noi ce clip facem. Deci să mă așteptați cu un like și cu un subscribe. Să clipul meu, da, face el un clip pe PlayStation. Da, o să vedeți cum o să mă joc. O să mă joc cu un match pe Fortnite, nu ca niciodată Fortnite, nu-i așa? Da. După meciul ăsta, fraților, ne băgăm pe un biliard. A, bine, că lași doi. Unul spate, unul față. Fraților, stăm aici camp, să iau măron. Uitați! Ați văzut ăsta prin perete, prin lemnul ăla. Ați văzut și voi. Poți să dea prin mine. Da, fix în mijlocul lemnului, nu pe o pasă de lemn. Ori câștiga, ce să zic, fraților. Ăla are, bă, ăla are hack, bă, trebuie să ne vedem să-i deschidă și nu ne vedem. Să vedem, ne dă și nouă niște bănuți, ceva. Da. Și în 10 dat. 5. Mai trebuie 1. Ba nu, am făcut 10. Bine, bă! Haide să deschidem și o să intrăm. Cei mai mulți bani. 50. Da. Niciodată fie 50. Cam am enervat și-a sperat pe video. Ba, fraților, bă, ce noroc are verișorul meu. Și haideți, Nu dorei la pili. haideți, un Scorpion Box. Îl deschidem. 3, 2, 1 și... Cu noroc, cu noroc, cu noroc! Bunicel. Ce să zic, frumos, chiar îmi place. Să echipăm și asta pe el. 8 bani. Și ne vedem pe 8 bal pool.